Salutare băieți, bine v-am găsit la un nou episod de Rocket League aici cu Don't, eu mă joc CS:GO. Exact. La un episod mai special Rocket League. E ceva mai special băieți, dar dacă jur să nu băgați seama că mă joc și CS. Băieți, suntem la rank pe Gold, mi se pare, că eu nu Ai știu. gol? Da, pe solo, da. Uai, ce gol mi-a dat ăsta. Băieți, nu mă joc cum jucam înainte, pare rău. Dar ne dăm toată silința. Mamă, trebuie să dau jocul ăsta mai aici, că nu mă aud eu. Dar pe filmare ce să mai audă? Bătai pe CS, pe aici, nu se poate urâți. Mamă, ce save de ăsta, băi, ești nebun la cap. Mamă, cât lac, nu vine să cred, dar trebuie să dau mai aici jocul. Audio. Bun, băieți. Let's go, let's go, putem recupera 4 minute, putem recupera. Foarte ușor putem recupera. Ziceți așa băieți la mine pe meciul ăsta, că am bine să înjur aici băieți. Nu mai înjura, lasă. Dacă îi să înjuri, poate cenzurezi la nu mult. Băi, ce nașpa, mă vede să adică așa echipă de asta. Nu mă ajută deloc echipa. Bă, cât de bine se mișcă Rocket League-ul ăsta, bă, Eduard. Ei, e și plata activitatea acum. Da, bine, Rocket League-ul mereu a fost ca lumea optimizat sau căcaturi. Dar tu înainte aveai PC la mine. Și asta. Da, mi-au bătăi pe CS. Ia zi, un upgrade de 8 GB și ăla au fost. Ia zi, doar de upgrade de 6 de 8 GB și ăla au fost. 16. Mamă, 16. Păi tu ai 8 deja, frate. A, da, într-adevăr. Da, să mai întâmplă. Bă, dar n-am luat boost-ul de niciun fel, mă, și doar am încercat să-l iau. Mamă, cât de prost a putut să joace băiatul ăla aici. Dar și eu la fel am jucat prost, dar nu mai contează. Am dat comeback, băieți. Vedeți, Da, echipa mea la fel. totul este posibil. Da, și la mine la fel, 7-4 pentru ei. Mai strâng la 9 runde, bă, vede, bă, mână cât de nebun. Ia zi, nu mai poți, gata, bubui. Băi, pe bune, mă. Dacă câștigam și meciul ăsta aveam și un rank. Mai dumnezeiatic așa, nu silver, că... Ia zi, Silver e mort în cadă. Silver și Cega poate să aibă zile. Nu... Ia zi, tu Diamond, ce mai e pe jocul ăla? Ce Diamond, bă, vede. Doar știu eu. Eu gol Nova 4-3 al meu. Da, mai a... Ia zi, player de gol ca pe Rocket Mai a League. pisicii, frate. Da, pe bune. E un player așa mai de ce, mai cu clasă, nu ca oricine. Ia zi, nu ca Cega. E, Cega e prea mult zis. Omul meu... Omul meu nici, când trage nici pe cât îl nu stă, el încearcă să fie ca tine, el se mișcă, zici că e... Da, mă, dar eu nu înțeleg diferența dintre un pic și a te mișca ca un titirez, știi? Că, na, pic, na, e și tu trebuie să știi colte, pe ele. Bă, dar ce Ai gol văzut mi-au ce dat frumos aici. am jucat atunci. Probabil. Acum a fost mișto live-ul, bă, n-am ce Pe zici. bună. Câți view-uri ai? 20, dar bine, nu am dat share la nicăieri, dacă dădeam share aveam vreo 30, 40. View-uri ai avut pe live? 20? A, mă refer în total, mă. Câte am avut pe live. Dacă aș fi adut, dacă aș fi dat... Hai de capul meu, ce autogol îmi dau. Băieți, nu e bine, trebuie să facem un comeback neapărat acum. Mai este 2 minute, hai, na, dacă rotunjim 2 minute, 1:49, dar trebuie să facem un comeback urgent, altfel ne-am dus. Și nu e bine. Nu e bine dacă ne ducem. Nu acum. Mai și de revenion atunci, că te-ai jucat ca morto, Rocket. A, ce să ne jucăm avea atunci, că ieșiseră toți, Simi, Mihai, toată lumea ieșiseră, mă, atunci, și Chiazăr ieșise. Da, a fost nașpa, mă. E pisitor rău. Bă,
Am mai ascultat o manea care mi-a mai făcut viața mai bună, dar în rest... Da, pe bun. Dar ascult manele decât la tristețe, mă jur. Ia zi, sau unii legendele să facă... Vezi că ți-ai strai frate la cât de frumos cânti. Știu, aproape zici că... Aproape comeback, mai avem o rundă și dăm comeback. Mama mea, mamă ce tare. Da, și eu. Dacă fac egal, Băieți, revenim cu al meci. deci egal. Ok, am revenit băieți. Un match nou, sper să câștigă data asta că mă fac de râs aici. Ok. Let's go. Da. Băieții ăștia cum le dau. Se vede că nu mai știu a juca. Folosit infinitivul, băieți. Ce? Ai folosit infinitivul, frate. Ok, și ai ceva împotrivă cu asta? Nu prea cred. Dacă eu știu ce e la infinitiv și tu nu e vina mea. Mamă, dacă fac egal meciul ăsta e 7-7. Sper să nu facă o schemă aici, pe acolo. Sper să nu fac o schemă, decât să nu fac o schemă, știi? Wow, ce m-am căcat pe mine puțin acolo, Dacă dar... mai ia o rundă trebuie să iau, frate. O rundă. Ce părere ai, frate? Da, la gol dăm de aia care fac aerale în aer și chestii. GG's. Ai bune? Da, mă. S-a schimbat sistemul de aia. Îmi place. L-au făcut mai rău decât era înainte. Mai știi că las o rundă. Bă, dar nu știu ce mă joc eu aici cu ăsta că... Mai avem unul de omorât și suntem 4. Dar ne bate la pe toți 3 ca, cum pare. Ok, iau la mingea. E în avantaj. Era, totuși. Era. Dacă nu-l bate ăsta, ne bătu ăla pe toți 3. Dă-tu ăsta comeback. Nu se poate, vă vere, mi-e rău, nu știu. Eu vă bătut tu unul pe toți trei. Pe toți 4. Mai capul vostru, vă vere. Așa slab e în echipă, mă. Da, mă, vere. S-au dus toți, sper, mă. Și acum ne luăm bătaie, efectiv. Mersi, joc. Să nu mai zic de mine, care mă dă cu dăștia de champion. Da, dar la mine s-a dus rancul de tot, la tine nu. Da, ne-a bătut ăsta pe toți, vă vede, nu vine să cred. Dacă nu iau măcar un egal, M-am pișat pe mine acolo. Nu dau dus forfeit. rancul. S-au dus rancul meu oricum, cred. Se vede că nu mai știu a juca Rocket League. A bătut ăla pe toți 4, deci când stau să mă gândesc asta, când au intrat toți 3 pe el și m-au lăsat singur. Ce părere ai, da? Așa, cu echipări să tot ai, vărule. Stai că îi bate ăsta iară. I-a bătut ăsta iar. Dacă aș fi avut și eu Prime-ul, poate aș fi jucat și eu, dar... I-a bătut ăsta iar. Mi-e rău. Mamă mea, vere, nu. Gol Nova 1 a luat.
Băi, ți-o picat și ție norocul. La limită de sigur, hai că e ok. Na, și mie îmi dă player de Diamond. Îmi place maxim, băieți. Revenim cu al meci. Ok, băieți, ne-am găsit și Bun, meciul. Mamă, am băgat 2v2 la Platinum 3, Divizia 3-a. Poate facem Diamond, dar nu cred. Sincer, nu cred. Ma, cine mă dă, dar hai. Poate e bun, poate dau speranțe și e bun. Văd că știe cât de cât a jucat și nebună și de astea. Nu prea, wow, mersi. Acum e în favoarea noastră. Na, vina mea aici. Bă, băieți, dacă vă mă uitați, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. M-ar ajuta extrem de foarte, da, am vorbit și eu. M-ar ajuta extrem de mult. Și m-ar motiva cât mai mult să fac videoclipuri de genul. Bun. Hai că asta au fost gândită, la spart aici, l-am jucat. Bună asta bună. Mi-a plăcut asta. Mi-a plăcut. O rata mingea omul, nu vine să cred. Bă, nu știu cât de prost pot să joc uneori, dar joc atât de prost. Eduard, mă crezi? Mă joc atât de prost uneori. Oi, mă ia capul. Wow. Ce bătaie ne luăm. Mă duc să iau boost. Ca un bărbat adevărat. Wow! Opa, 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 ușor băiatul. Mamă, unde era ăla, mă, frate, mă, bă. Bă. Ce triste, bă. Ei, Am mă de ăștia. de ăștia? Am cu echipări slabi rău cu aia, la... Doamne.
Bă, coaie, și a meu stă afecat, doamne. O venit și el pe final așa, să-și bată joc de mine. Deci instalați-vă Rocket League-ul, coaie. Uneori chiar trebuie să zic și asta, dar unii chiar sunteți inutili. Bun. Și odată... Oar mă piși pe el de jeg. Sclav ce e. Băieți, eu nu mă las, mă înțelegeți? Nu mă las. Nu mă las dacă nu câștig un meci. Haideți să jucăm... Hai, 1v1. Când am chef de cu echipe de aia slabi. Meci, short miraj. Bă, ia dă-mi control să mă joc, să fac video. Ți-l dau odată. Ce? Odată ți-l dau. O dată. Wow, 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 wow. Ce gol era să-mi iau din cauza prostiei mele. Efectiv, nu vine să cred. Mama, mă vede, mă, doamne, ce prost pot să joc. Mă ftic rău. Și nici skip nu dă. Bă, mersi. Are de la, are multe reporturi la ei în echipă. Aha. Mamă, pe bune, cum n-ai apărat-o pe aia? Ok, mi se pare fair golul ăsta. Foai de cap, nu știu ce pățită să le e slab rău acum. Ai mai câștigat? Acum îl câștig pe unul. Primul. Din păcate. N-ai avut noroc episodul ăsta. Hai. Bă, episodul viitor, poate, adică poate mâine, o să avem un noroc și, na. M-a dat de salam aleikum. Bă, sau dacă e să jucăm, nu știu, dacă ai avea un cont de Prime care nu-l folosești, mă, vere. Raul Hill ăla avea, sau nu Raul Hill, Raul ăla, cum îl chema. Care l-ai la prietena, mi-a zis că ce care, dar nu da. Ține mult la contul ăla, că s-a chinuit să fac. Eu mă chinuisem, dar m-a apucat să decituri, că eram prea slab. E nebun la cap și aș juca eu CSGO cu Prime, dar de unde Prime? Că Da, omul nostru ne bagă bismillah la noi în echipă, de-aia pierde. N-am noroc, fratele meu, de coechipier. Numai toți penali.
Mi-au rupt oasele băiatul. Noroc Da, începătorului. înainte în bară dădeam rage-uri tare rău pentru rank. La mi-am dat seama că nu se merită, că toți handicapații au 500 prime. Nu dă skip deloc ăsta și nu-mi place. Dacă ai știut de plantează al meu bomba la viziune de inamic. Nu se poate. Așa gol să ratez eu? N-ai să vezi. N-ai să mai vezi de-astea în viața ta, băi. Asta a fost ultima oară când mă ratez în halul ăla de urât. Mamă, ce și-a bătut ăsta joc de... Ca am coechiperi decenți, sper să fie așa și mici. Ok, asta nu e prea bine. Ar mai fi o variantă, dar nu știu. E lipsă de jucători pe chestii să bagi iară pe level. Mau, ăștia bagă raș, biși. Ce facem, mă? Bagă raș pe B. Wow! De la raș B, raș B, raș B. Connector. Mamă, ce capul. Și că thanks. Păi dacă vorbim așa, suntem toxici. Hai, calm down. Bă, ce facem, mă, ăsta? Ok, ieși și eu runda asta, prima rundă care a făcut că m-am dus să-i raș pe unul. Să zic că mai un jucător și mai erau doi. E bine să-ți consumi timpul, băiatul. Îmi place să-i consum timpul ăsta. Adică, sincer zic. Pe mine nu mă deranjează cu absolut nimic să-ți consum timpul. Și ca să-ți deranjezi, auzi la el. La mine, de fapt. Eduard, e 5-4. Poate primul match că... Nevermind. 5-5. Wow, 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 wow. Dar și ce făcea unul de-al nostru? Ah. Ce făceai azi? Omul meu era tryhard pe acolo și avea muzică de aia, manea de aia la maxim, de aia în turcă. Ia uzi. De aia nebună, manea de aia în turcă, de aia nebună, rău de tot. De aia zic, de aia. De aia. Wow, mă, vede, mă. Ia încearcă să cânti o melodie în turcă. Bismillah. Mi se pare fair.
Bine, mă, primul meci câștigat, wow. Și a fost atât de intens, nu vine să cred. GG's, GG's, ce pot să zic? Very rare trail. Division up, nice, nice. Wow. Bă, băieți, cam atât cu acest episod. Eu am fost Dante, l-a fost Edward și ne vedem data viitoare cu alt episod. Pa, pa!